Cum am început, am pus fermele aici o ninge, în punct de vedere, profilele prinse de hala asta. Panourile băgate. Sunt pungi de 5 metri jumate în 5 jumate, stâlpii. Și deschiderea este de 16 metri ori 34 de lungime. Mai avem aici de pus două X-uri, două contrafișe. Cubul 2 aici ne ridică și mai avem de băgat panoul aici. În rest vor veni ziduri și tablă, cum este și la hala respectivă care este asta cu zid.